Salutare! Bine v-am găsit la un nou podcast. Eu sunt Claudiu și împreună cu soția mea, Georgiana, începem astăzi un nou podcast. După mai mulți ani de slujire în diverse organizații creștine, am început să percepem faptul că Dumnezeu ne cheamă pe nume, care are un plan și o viziune pentru noi și vrea să influențăm generațiile de tineri și să-i pregătim pentru marele seceriș. Da, așa este. Încă dinainte să ne căsătorim și să formăm o familie, cumva Dumnezeu deja începea să ne arate lucruri fiecăruia dintre noi în parte și practic între noi nu a fost doar o relație între un băiat și o fată, ci mai mult decât atât a fost vorba de doi oameni care văd lucrurile la fel din punctul de vedere al slujirii și al căutării lui Dumnezeu și al slujirii lui Dumnezeu și unul dintre lucrurile pe care noi le-am tot văzut de-a lungul anilor a fost că Dumnezeu vorbește despre o mare trezire în țara asta și așteptăm să o vedem. Încă nu am văzut-o, încă o așteptăm, încă ne punem la dispoziție și căutăm intenționat să fim parte din asta și practic și podcastul ăsta face parte din aceeași idee și din același îndemn pe care îl avem în inima noastră. Isahar și Zabulon, acesta este numele pentru lucrarea noastră și se referă la cele două triburi sau seminții ale poporului Israel care lucrau foarte bine împreună. Isahar înseamnă cunoaștere. Fiii lui Isahar cunoșteau vremurile, studiau scripturile și știau ce trebuie să facă. Iar Zabulon înseamnă bogăție. Aceștia făceau comerț pe mare și practic îi sprijineau pe cei din Isahar ca să studieze scriptura și să beneficieze și ei de informațiile și revelațiile din scriptură. Credem că numele ăsta, Isahar și Zabulon, este un nume foarte potrivit pentru noi, având în vedere că pentru o vreme am lucrat ca și jurnaliști creștini, suntem pregătiți și avem experiență pe zona asta. Iar pentru noi, a fi jurnaliști creștini a însemnat să căutăm să vedem ce lucrează Dumnezeu în țara asta. Asta a fost direcția pe care se lucra în vremea respectivă și cumva a rămas în inima noastră, a rămas cu noi căutarea asta de a vedea ce lucrează Dumnezeu, ce vrea Dumnezeu să facă, ce profeții sunt eliberate peste țara asta și care nu s-au întâmplat și urmează să se întâmple. Deci Isahar ar fi zona de jurnalism, zona de cunoaștere, zona de căutare a ceea ce vrea Dumnezeu să facă și Zabulon e zona de afaceri, un domeniu în care am intrat mai recent și în care un pic am jonglat și în zona asta. Și înțelegem că e un timp în care cumva ca marele seceriș să aibă loc, ca marea trezire să aibă loc, e nevoie ca biserica să aibă resurse, iar asta înseamnă că Isahar și Zabulon, astea două chemări, trebuie să funcționeze din nou împreună. Trebuie să existe o reconciliere între oamenii bisericii, oamenii care îl caută pe Dumnezeu, oamenii care studiază scripturile și oamenii care au darul de a face bani, au darul de a face afaceri, care financiar țin națiunea în picioare și pot să țină inclusiv o lucrare în picioare sau biserica în picioare. Cred că s-a pierdut foarte mult de-a lungul anilor, pentru că astea două componente n-au venit împreună și cumva au fost mereu clinciuri și mereu lucruri în care s-au văzut contradicții între cele două tabere, cei cu banii și cei cu viziunea. Și cred că e un timp în care trebuie să existe reconcilierea asta. Dar nu știu în ce mod se va întâmpla, nu știu în ce formă vom fi noi implicați în asta. Sunt niște lucruri pe care clar Dumnezeu vrea să vorbim despre ele, să atragem atenția despre ele și mai ales să vedem ce spune Scriptura despre ele. Da, așa e.